Dacă brandingul tău se găsește doar în Canva, nu ai brand, ai câteva materiale. Te învăț cum să-ți construiești un brand singur, de la zero, în 22 de pași clari și ușor de urmărit. Asta este postarea 4 din 22, dar înainte de toate, nu uita să salvezi videoul și să ne dai un follow. Brandul tău nu este poza de profil, coperta de la Facebook sau template-ul de la carusele. Alea sunt doar câteva bucăți. Brandul în sine este un sistem care face ca omul să te recunoască, să te înțeleagă și să aibă încredere că poți livra ce promiți. De aceea, unele business-uri au design foarte bun, dar tot nu convertesc. Arată bine, dar nu spun clar ceea ce fac. Au reclame decente, dar site-ul este slab. Au trafic, dar revin greu la client. Au ofertă bună, dar comunicarea este foarte împrăștiantă. Un brand puternic apare când toate piesele astea lucrează împreună. Și anume, mesajul atrage, pagina clarifică, procesul reduce fricțiunea și follow-up-ul, adică revenirea la client într-un timp scurt, ține interesul cald. Livrarea confirmă promisiunea. Asta este diferența dintre un brand care arată bine și un brand care ajută business-ul să crească. Dacă vrei să vezi ce piesă nu trage în direcția bună, programează o întâlnire pe busoho.com.